Cu iz de alcool, o mașină s-a ciocnit într-un stâlp de înaltă tensiune după ce un alt automobil s-a izbit în ea. Potrivit martorilor, în autovehicul se aflau 5 tineri care erau în stare de ebrietate. Imediat după accident, șoferul a fugit de la fața locului și l-a lăsat pe un prieten să-și asume fapta. Eu eram arunc, el a fugit. Păi, dar tânărul ăsta cine este care se prezintă? Toți împreună au fost, ei nici nu știu unul pe altul. Și martorii spun că șoferul a fugit înainte ca să ajungă poliția. Au început a răcâni că asta e mașina lui și că el a fost la volan, dar fapt că nu a fost el la volan. S-au schimbat șoferii. S-au schimbat șoferii. În final, tânărul care inițial susținea că se afla la volan în momentul accidentului a recunoscut că mințise. Era volanul mașinii în momentul accidentului. Nu. Dar cine era? Din fericire, nimeni nu a avut nevoie de îngrijiri medicale. Accidentul s-a produs la intersecția străzilor Milano cu Țarinei. Chișinăuienii care locuiesc în apropiere spun că aici au loc frecvent accidente din cauza că indicatoarele au fost plasate în spatele stâlpilor și șoferii nu le pot vedea. Poliția investigează cazul.